Am impresia că nu te afli chiar din întâmplare aici, în momentul ăsta. Vor să arate că suntem liberi, să ne plimbăm, să spunem ce vrem. Cum ți se pare că este lumea la această plimbare pașnică? Mi se pare că e exact așa cum ar fi trebuit să fie. După câte știu eu, fetele de vârsta dumneavoastră au alte preocupări. Tu nu vezi că tu nu mai ești tu? Este o plimbare împotriva atât de evidente încercări de a pune pumnul în gură presei. Azi, canci. Jurnaliștilor li s-au adresat cuvinte jignitoare și li s-a interzis să filmeze. Fetele noastre nu se lasă duse de derbede. Cu simplu fapt. Nu, cu simplu fapt. De ce ai lovit-o? Vină-mă la poliție, mă! Alo, jandarmii, iarăși vă uitați! Uite ce-i face ăla! Plecați, bă, că v-ați bătaie!